Brad frumos, o brad frumos, cu cetina tot verde. Iubita lui tati, fursecuri de casă, cu ciocolată sau fără ciocolată, vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi o să vă arăt o rețetă simplă de fursecuri sau biscuiți, cum vreți să le numiți, de casă, cu câteva ingrediente pe care puteți să o pregătiți împreună cu copilașii acasă, să vă jucați cu bombonelele, cu ciocolata, le decorați după gustul vostru. Haideți să vedem cum pregătim această rețetă. Avem pregătite toate ingredientele și o să vi le spun așa în pahare pentru cei care m-ați rugat să vi le prezint în pahare, că n-aveți cântare. Fiți atenți. Un pahar și jumătate de zahăr. Paharul meu măsoară 200 de mililitri. Un pahar jumătate de zahăr, sunt 250 de grame de zahăr, jumătate de kil de făină, 500 de grame de făină, sunt 5 pahare de făină. Un ou, aici untul, am 330 de grame de unt la temperatura camerei, ca să putem să-l amestecăm. Deci am pus exact o linguriță, vedeți, cât am scos o linguriță de praf de copt, o să folosesc 2 lingurițe de esență de vanilie după gust și o lingură, 2 de lapte, vedem de cât lapte are nevoie. Și fără să mai oprim, începem rețeta. Iau untul și îl adaug aici într-un bol. Peste unt îi adaug zahărul. Iau mixerul, și prima dată nu-i dau drumul, dacă nu sare tot zahărul în bucătărie, vedeți? Îl amestecăm așa până incorporăm puțin zahărul. Este important ca untul să fie la temperatura camerei ca să amestece bine. Filmează-mi, te rog frumos aici, uitați, vedeți? Acum când a absorbit tot zahărul, încep să-l amestec. Am incorporat zahărul în unt. Prima dată adăugăm esența de vanilie. Depinde cât de puternică este, eu îi adaug o linguriță, 2 lingurițe. Pentru puțină zeamă îi adaug și o lingură de lapte. Vedeți, iau laptele, cât prindeți într-o lingură, așa, o lingură și jumătate, o lingură jumătate de lapte. Așa. Și continuăm să le amestecăm. Încep. După ce s-a incorporat bine vanilia, îi adăugăm oul și amestecăm încet, la viteză mică, să nu sară pe toată masa. Las mixerul la o parte și acum ce facem? Îi adaug praful de copt, ca să nu-l uităm, și făina îi adăugăm puțin câte puțin, de 2-3 ori. Adăugăm așa un pic din făină. Aceasta este o rețetică, să o pregătiți împreună cu copilașii acasă. Acum când am incorporat făina mai adaug. Sâmbătă, duminica stați împreună cu copilașii și astfel îi învățăm de mici și le dăm dragostea de a găti. Am adăugat toată făina. Am frământat aluatul, cam așa trebuie să arate. Acum aluatul nu mai este atât de lipicios și este un aluat de consistență tare. Îl las aici, îl acopăr cu o cârpă de bucătărie sau un șervețel sau cu folie de bucătărie. Și acum mă spăl pe mâini și îl lăsăm ca făina să-și absoarbe lichidele, timp în care eu dau drumul la cuptor la 170 de grade. Haideți să vedem. Între timp ce aluatul nostru se l-a odihnit, eu vă arăt de ce avem nevoie. Vedeți? Ori un poș normal, cu o formă cam așa, folosim, sau dacă nu, și aveți, în ziua de astăzi se găsește peste tot, un pistol special pentru biscuiți. Eu l-am de ceva ani, cred că de 2-3 ani, l-am cumpărat, cred că în Carrefour, vedeți? Și are multe forme. Are stea, o să vedeți toate formele. Eu să încep cu steaua și o să fac diferite forme, să vedeți ce frumos ne jucăm cu biscuiții noștri sau fursecuri, cum vreți să le numiți. Îmi iau o tavă de cuptor și nu folosesc hârtie de copt. De ce? Deoarece când punem pe hârtia de copt, cu pistolul sau cu poșul și tragem să rupem, hârtia se mișcă, așa? Aluatul se lipește direct aici. Haideți să începem. Am făcut unul de probă și acum fiți atenți. Filmează de aproape să ved. Pun pistolul jos, apăs odată, clac și ridic. Vedeți? De mai încolo să vadă prietenii mei gurmați că e caz real, vedeți? Apeși, clac și ridici. Cum o introduc la cuptorul preîncălzit la 170 de grade, în cazul meu temperatură de sus și de jos fără ventilație, o las 12 minute. Îi schimb forma și continui cu a doua tavă. Și acum trecem cu altă formă. Dar tati, n-ai zis că era și pentru copii? Acum e rândul meu. Hai tăticu să te vadă tăticu, copiii cât mine de înalți. Bravo tati, tare ridici, bravo, ăsta e. Iubita lui tati. Bravo tăticu. Azi văzut, prietenii mei gurmanzi, cu un copil de 13 ani poate să facă această rețetă. Gata. Am scos și brăduții. Ole. Acum când sunt calzi, trebuie să aveți grijă să nu vă ardeți, ei se desprind mult mai ușor. Asta vroiam să vă spun, prietenii mei gurmazi, îi întorc să vedeți că s-au făcut și pe dedesubt. Cât timp îi las la cuptor, în funcție de cuptor, vedeți? Unii mai mari, unii mai mici. Până îi vedeți că se rumenesc un pic. Aproximativ în jur de 15 minute, în cazul meu. Între timp ce ultimele 2 tăvi stau la cuptor, eu ce am făcut? Am luat o cratiță, am pus apă și topim puțină ciocolată. Avem brăduții, aici fursecuri normale, steluțe, toate după cum vedeți. Și acum trecem să le decorăm, dar eu să le decorez foarte simplu. Nici nu pun ciocolata în alt recipient ca să nu mai murdărim. Și aici am niște bombonele mici. Fiți atenți, dragi copilași, dacă faceți așa ceva acasă, cum vă jucați. Luăm fursecul și îl introducem
în ciocolata caldă. Eu aici am pus un grătar, le punem aici și dacă vreți, pe deasupra le pun câteva steluțe așa, monede. Trecem și cu obrad frumos, cu cetina tot verde. Îi punem și lui beteală. Gata, prietenii mei gurmanzi, le-am lăsat să se întărească ciocolățica pe ei. Vedeți cum le-am decorat? Voi decorați-le după gustul vostru. Aici am pus și cunucă de cocos ca un brăduț nins cu ciocolată. Jucați-vă cu copilașii acasă, iar aceste fursecuri fără ciocolată eu o să le servesc la un ceai sau la o cafeluță. Puteți să le serviți în orice perioadă a anului. Cu acestea spuse, nu uitați unde v-ați afla, sunteți iubiți, să-i mâncați sănătoși împreună cu familia și cu cei dragi. Vă pup, prietenii mei gurmați, bye bye! Că tu poți să mănânci, sunt. Obrad frumos, cu cetina tot verde. Vă pup, prietenii mei gurmați, sunteți iubiți!